Salutare și bine am găsit la un episod de acest canal. Astăzi ne vom juca Barber Salon. What the fuck? Ok, deci se joacă așa. Ok, presupun? Nu. Start. Nu. Așa, stați un pic. Să fac ceva. Nu. Așa. Fac, am rupt ceva. Nu? E ok. Cancel. Ok, o să vreau să fac post. Pe negri. Oh my god. Oh. Mișto joc. Foarte mișto. Ok, gata. Trebuie să-i mai spun un pic. Să dau așa. Și acum să spăl. Să fac așa. Ok. Băi. Așa. Hai să fie așa. Ne bate joc de oameni. Oh, frumos. Nu. Uite mă că e frumos așa. Stai un pic să-i pun păr. La ochi. Fac Moș Crăciun. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. Uite pe asta de jos. Habar ce face captatorul. Vreau ăsta. Să-l fac în șuvite. Pe aia acum trebuie să-i tăi un pic pe aici. De fapt, o să fac cu ăsta. Nu, îi tăiem barba, că știu cum să-i fac. Așa, vezi că e frumos? Ok, facem pe aici pe sus. Să vină așa o dată. Și așa. Da. Acum, tundem până aici. Frumos. Și acum, eu facem albă. Ok, nu albă-negră. Ok, îi mai punem un pic. Așa. Uite așa. Și îmi trebuie... uite asta. Frumos, elegant. Hoba, stai. Am să-i tai partea asta. Ok. Acum o să trebuie să fac așa. Să-i fac toată barba negră. E mișto jocul ăsta. Și plus că e gratis pe Magazine Play. Cred că nu e rău. Frumos. Nu înțeleg eu ce Dumnezeu. Ok, acum îmi trebuie decât asta. Frumos. Hai să-ți dau și niște ochelari. Nu, bă. Așa mai zic și eu. Nu. Uite, așa, office. Și de ăsta. Damn. Damn. Start. Hai să terminăm asta. Acum și o să mai fac niște jocuri. Am pregătit multe astăzi pentru voi. Băi. Așa. Ok. Acum.
Așa. Deci prima oară facem așa, îi facem barba cu negru. Pentru că el o vrea cu negru. Așa, acum eu împrospătăm, nu știu ceva. Încerc să-l fac Moș Crăciun. Spus în ghilimele. Alb. Ok. O să-l tai un pic pe aici. Așa. Pe aici și pe aici. Cum mai pun ser. Ok, o să mă folosesc de... Ok, pentru ce Dumnezeu e capsatorul ăsta? Mă rog. O să mă folosesc de ăsta. Nu așa. Ceva de genul. Ceva. Așa. Ceva de genul. Ok. Uite, așa. Să zic. Ok. Office. Oh, frumos. Ham. Și mai avem pe unul. Știu că e un episod scurt, dar să-i facem așa. De fapt, nu, întâi o să-i pudrăm. Știu că nu e pudrat. Și acum îl usucăm. Uite, fix acum, uite, o să rad. Să fac o ondula. Nu, uite așa. Am unde ești. Stați un pic. Și o să-i mai las un feature de la mic. Băi, spate. O fac spate. Uite aici. Sunt bărbier, așa o să pun cap thumbnail. Sunt bărbierul care îți face să crească barba. Să pun, uite aici, uite aici, uite aici. Uite asta, așa, frumos, frumos. Uite așa, așa. Oh, damn. Ok, da, o să am nevoie un pic de foarfec aici. Așa. Ce nu-ți place? Ser de crescut. Gata. Dai să-i facem albă. Nu. Uite de asta, așa roșie. Frumos. Și acum să-i tindem. Băi, să-i tindem un pic. Ăștia așa. Frumos. Îi punem niște de ăștia așa. Niște de ăștia. Wow. Oh, frumos. Și asta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Știu că e cam mic. Dar asta e. Ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!